Hei prieteni, bine ați venit să revenim pe acest canal de YouTube. Astăzi o să facem un videoclip, mai ales în care o să ne ducem pe mape și o să cer și animation set. Să vedem cum este lumea cu noi. Să știți că eu cerșesc în glumă, vă cer animation set, dar sincer chiar nu vreau. Pentru că da, chiar nu vreau ca să cerșesc la nume chestii și da. Știu că nu am mai postat de mult, dar nu în fine, nu mai contează. Haideți să dăm drumul. Ok, o să mă duc la cafenea. Și sunt curioasă din care nume este bună și care nume nu este bună, pentru că nu pot să jignesc nume. Și da. Ia să vedem noi. Oh my god, trebuie ca să-mi... Trebuie ca să-mi dau jos anul, nu mi-am dat seama deloc. Lol. Ce? E sora mea, scuzați-mă. Și-a cumpărat, cred că o chestie nouă. Nu mai contează. Cum nu se dă jos animalul? Frate, dar eu l-am dat. What? Hei sis, îmi dai anumă? Îmi dai anumă? Ok. Vreau să întreb dacă și-a băgat bani în joc. Ai bani? Ok, o să întreb pe să vedem dacă îmi dă anumă. Bună, îmi dai anumă? Acum trebuie că trebuie lui sora mea. Nu, stai, nici nu aveam nevoie de anumă. Salut, YouTube. Salut, YouTube. În fine. Ok, haideți să întrebăm pe el. Îmi dai anumă? Hei. Îmi dai anumă? Frate, nu știu dacă mi-am dat anumă ăsta jos, pentru că la mine nu s-a încărcat destul, cum puteți vedea. Da, cred că mi se încărcă foarte greu. Deci nu l-am. Îmi dai anumă? Nu răspunde. Îi dau lui Luna, care Luna nu poate să facă cadou, pentru că nu are nivel 6, dar o întreb pe Angel. Bună. Îmi dai anumă? Deci încerc să întreb lumea așa unul câte unul, dar hei, da. De anumă? Răspunde! Ok, vorbește nivelul tău, dar nu pot să-mi dea anumă pentru că la nivelul 6. Ok. Nici nu voiam. Salut, YouTube. Pentru că sunt foarte drăguțe. Era un prank. Un prank. Salut, YouTube. Sos. Lol, am zis sos. Am vrut să zic sis. Și-a fugit. Iuliul. Chiar iniția. Hei. E prieten? Hei. Îmi poți da, nu? Îmi poți
Da, nu vreau să lungesc acest videoclip. Pot da Ana, pentru că să scriu multe mesaj. Nu sunt genul. Poți da Ana, pentru că efectiv nu mai am idei de videoclipuri și m-am gândit să fac acest lucru pe care dacă oamenii mă jură. Și lol. S-a spus să fac screenshot aici la asta pentru că e foarte, îmi place foarte mult bluza. Ok, gata. E veche asta. Nu. Chiar am... Știu. Știu că este veche. Bă, serios. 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 Bă, serios. Știu, dar nu mai am idee de videoclipuri și sincer chiar ajung la chestia în care să fac videoclipuri. Deci, adică... Mamă. Nu mai stop la ăla. Ok. Salută YouTube! Salută YouTube! Pentru că da. Ok, a plecat, nu este nimic. Haideți să mergem pe altă mapă, dar s-ar putea că nu ne răspuns. Vin toți vin oameni și da, nu mai contează. Și vreau să mă duc pe altă mapă pentru că da. Iar filmați pentru TikTok? Ioi. Ioi. Nu! Ioi, nu! Chiar am nevoie! Chiar am nevoie! Chiar am nevoie. Haideți pe altă... stați. Frate, nu vă mai rugați de mine să vă dau. De ce? De ce? Dacă am nevoie. Ce? Vreau Ana, mă. Vreau Ana, mă. Ok, tot vin oameni și da. Ok. E prank. Salută, Doamne. Salută, YouTube. Ok, ne-am distrat, n-am ce să zic. Și da. Și cam a fost cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să-mi dați share. După subscribe, bine, n-am nevoie de share, am nevoie de doar like și subscribe. Să vă abonați la canalul meu, pentru că subscribe înseamnă să vă abonați cei care nu știu. Și da, sper să vă placă videoclipul, iar noi să ne revedem data viitoare cu bine. V-am pupat, ceau!